Stop! Nu da scroll. Vreau să îți arăt o casă la preț de apartament în Ovidiu Sud. Ne aflăm astăzi pe strada D cu strada 10 și aici pe colț avem o proprietate superbă, un parter cu mansardă. Suprafața utilă a acestei locuințe este de 130 de metri pătrați utili și se întinde pe un teren de 200 de metri pătrați. În parter regăsim acest living generos în suprafață de 60 de metri pătrați util, cu bucătărie open space care poate fi închisă cu ușurință, un grup sanitar și o magazie sau spațiu tehnic, cum doriți să-l numiți. Urcând către etajul superior, regăsim un hol cu cele 3 dormitoare decomandate, și baia aferentă acestora. Când am spus casă la preț de apartament, chiar așa este. Această proprietate se vinde cu prețul de 210.000 de euro. Dacă și pentru tine prezintă interes, contactează-mă la numărul afișat mai jos.